Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou tutorial în care vreau să vă vorbesc despre aplicația LibreOffice Calc, alternativa gratuită la Microsoft Excel. Pentru a lansa în execuție această aplicație, se execută două clicuri pe pictograma LibreOffice de pe suprafața de lucru și din fereastra apărută se alege opțiunea Calc Spreadsheet. Astfel avem posibilitatea editării unui registru de calcul nou. Interfața grafică a aplicației este similară cu a altor editoare cu care sunteți familiarizați, dar dacă doriți să schimbați zona în care sunt afișate meniurile, la fel ca la aplicația Writer, puteți accesa meniul View, apoi submeniul User Interface și de aici să alegeți opțiunea Tab. Puteți alege să schimbați acest aspect pentru toate aplicațiile din pachetul LibreOffice sau doar pentru aplicația Calc, acționând butonul Apply to Calc și apoi butonul Close. În partea dreaptă a ferestrei aplicației se află acel meniu derulant în care se regăsesc aceleași opțiuni ca la aplicația Writer, cu o excepție. Locul funcției Inspector se află acum opțiunea Functions, de unde avem posibilitatea să introducem în celulele foii de calcul funcții din această aplicație. După editarea registrului, se va efectua salvarea lui prin acționarea pictogramei corespunzătoare sau prin acționarea butonului Menu Bar, apoi meniul File și opțiunea Save As. Din fereastra apărută se alege locația, numele și tipul fișierului în care să ne salvăm registrul de calcul. La fel ca la aplicația Writer, Calc poate salva registrul în formatele mai noi în care sunt salvate registrele cu aplicația Microsoft Excel, și anume formatul Excel 2007-365. Suntem avertizați că registrul poate conține elemente ce s-ar putea să nu fie salvate în acest format ales de noi și se recomandă salvarea în formatul ODS. Voi acționa butonul cu formatul Excel 2007-365. Pentru a deschide acest registru de calcul cu Excel-ul, voi executa un clic dreapta pe fișier, apoi opțiunea Open With și voi executa un clic pe pictograma specifică aplicației Microsoft Excel. Astfel, un registru de calcul creat și editat cu LibreOffice Calc este deschis cu aplicația Excel. Acesta a fost tutorialul pentru astăzi, eu am fost Adrian. Și până data viitoare vă doresc la revedere!